mintea oricărui jurist. Pentru avocata Mihaela Stoica, această dorință a izvorât însă dintr-un trecut dureros. Dintr-o copilărie marcată de neputința de a scăpa de certurile din familie și de bătăile aplicate ei și celor doi frați mai mici de către un tată foarte violent. Ne bătea până când, efectiv, nu mai scuteam niciun sunet. Nu îmi interesa peste ce dă. Îți dădea așa cu palmele, nu cu pumnii, cu palmele, până ori cădeai jos, ori dacă îți venea, dacă efectiv ajungeai jos, începea să dea cu picioarele. Dar nu interesa unde, în spate, în burtă, în mâini, în cap, nu-mi interesa. Dar a fost un iad pentru mine, pentru că nimeni nu mă putea ajuta, domne. Dar nimeni nu putea să intervină. Nici rudele mele, nici vecinii, nici prietenii, nimeni nu putea să facă nimic pentru mine. Ca răspuns la neînțelegerile familiale, părinții se refugiază în băutură. Dar în loc să fie o soluție, aceasta devine cauza unor conflicte și mai mari. Atunci, ei se hotărăsc să apeleze la vrăjitoare. Descântau hainele noastre, aduceau ape, aduceau tot felul de ierburi pe care noi copiii trebuia să le bem, trebuia să le purtăm cu noi. Carcalos, întoarce-te la os, întoarce-i mulțumirea. Întâlnisem o vrăjitoare care într-adevăr nu se juca. A spus că noi avem făcute niște vrăși și că duhurile rele nu pot ieși din casă decât cu alte duhuri mai mari decât acestea. La rândul lor, vrăjile și descântecele nu fac decât să sporească tensiunea. Certurile continuă zilnic, bătăile sunt din ce în ce mai crunte. La doar 15 ani, cu toate speranțele spulberate, Mihaela se gândește tot mai intens să-și curme viața. Am plecat cu fratele meu să vedem un film și când am ajuns acasă, tatăl meu m-a bătut atât de rău, încât simțeam că mie vin minți de disperare. Mă gândisem de multe ori la sinucidere. Altă soluție nu mai era, mă gândeam mâine seara o să mă bată din nou, poi mâine seara o să mă bată din nou, în fiecare zi o să mă bată. După ce înghite o cantitate mare de medicamente, Mihaela este salvată de la moarte în ultima clipă, dar se reîntoarce într-un infern mai înspăimântător pentru ea decât moartea însăși. Bătăile continuă, în timp ce ea a ajuns acum la ani studenției, e chinuită tot mai mult de singurătate. O rază de lumină este întâlnirea cu Vicky, care îi devine o prietenă deosebită. Dincolo de sprijin, înțelegere și dragoste, Vicky îi arată mai ales calea spre adevărata bucurie care îi schimbase și ei viața. Vicky a început să-mi vorbească despre Dumnezeu. A început să-mi spună că Dumnezeu mă iubește și că sunt o valoare pentru El. Și dacă pentru familia mea nu însemnam nimic, pentru Dumnezeu era tot. Pentru că Dumnezeu, din punctul meu de vedere, era un Dumnezeu aspru și care mă lasă așa să mă zbat ca un pește pe uscat. Și ea a fost aceea care mi l-a prezentat pe Dumnezeu așa cum este El. Un Dumnezeu iubitor, un Dumnezeu iertător, un Dumnezeu care îți este mai mult decât un tată pământesc. Acasă însă vrăjitoarele aveau încă ușa larg deschisă. Deși și alesese o carieră care o făcuse mai puțin impresionabilă, Mihaela avea să se convingă de puterea acestora prin experiența unei nopți terifiante. Deși aveam cunoștințe despre Dumnezeu, începusem să mă îndoiesc de existența iadului. Într-o noapte, mi s-a părut că zăresc o stafie la vreo 7-8 metri distanță de fereastra mea. Era pur și simplu o siluetă neagră, cu niște ochi foarte mari, aproape că ieșeau din orbite. Am fost atât de speriată, încât
M-a luat tremuratul și m-am dus în dormitor. M-am așezat pe genunchi și am spus rugăciunea Tatăl nostru, după care i-am cerut lui Dumnezeu să mă apere de orice rău. Și După infernul copilăriei și spaima unei nopți de groază, adevărata confruntare cu adâncimea întunericului abia avea să urmeze. În vara aceluiași an, Mihaela e internată de urgență în spital, unde doctorii se văd neputincioși în fața simptomelor unei boli necunoscute și căreia nu știu ce tratament să-i aplice. Febră accentuată, tensiune foarte scăzută, erupții pe tot corpul. mă uitam la mine, la propriul meu trup și îmi venea să văr. Pentru că era bubiță lângă bubiță și alea care apăruseră prima dată se negriseră, celelalte se învinețiseră, se făcuse verde-albastru și celelalte care apăreau noi erau roșii. Și am zis, Doamne, măcar pe față să o am, pentru că n-aș suporta în oglindă să mă văd în halul ăsta, măcar stau în pat cu capul în sus și nu mai văd. Mă doare, e groaznic, dar nu mai văd. Doar pe Dumnezeu cel despre care îi vorbise Vicky avea să-l simtă aproape, în mijlocul durerilor nemiloase, al mâncărimii și mai ales al suferinței, că nu poate fi ajutată cu niciun tip de medici. Am simțit cum inima aproape se oprește. Am simțit cum, efectiv, parcă mi-aș fi dat așa ultima suflare. Mi-am adus aminte de ce îmi spusese Vicky, că există un Dumnezeu. Și am început să mă rog. Doamne, ai milă de mine, că dacă eu mor în secunda asta, eu mă duc în iad, Doamne. Și dacă eu mă duc în iad, voi suferi acolo, Doamne, nu cât este pe patul ăsta aici. Va fi la nesfârșit. Și va fi veșnic. Și va fi mult mai rău. Și, Doamne, nu mă lăsa să ajung acolo. În momentele alea, în camera, în salonul în care eram, era parcă întuneric. Era parcă iadul care mă aștepta să mă înghită. Cum începeam să spun câteva vorbe în șoaptă, în urechile mele sunau o voce groaznică și spunea: pentru tine nu mai există mântuire. Ai avut destul timp să te întorci la Dumnezeu. Și mă luptam efectiv ca să-mi duc rugăciunea până la capăt și am spus: Doamne, ai milă de mine. Dacă aș fi murit pur și simplu, dar mă duceam în iad. Dumnezeu a fost cu mine de la început. Dumnezeu a fost cu mine. Iisus a plâns cu mine. Iisus a fost acolo. A fost acolo când am avut nevoie de El. Pentru că dacă n-ar fi fost acolo, s-ar fi întâmplat mult mai rău. Poate că nici n-aș mai fi existat. Poate că aș fi fost într-un spital de nebuni. Pentru toată viața. Boala a continuat timp de 3 săptămâni, agravându-se chiar. Dar de acum, Mihaela găsise odihna sufletească. La capătul acestei perioade de timp, starea ei se ameliorează fără ca doctorii să poată explica nici cauza bolii, nici vindecarea ei. Când doctorița mi-a semnat biletul de ieșire din spital, am simțit o bucurie imensă în inimă. M-am uitat pe fereastră și m-am uitat sus la cer. Și știam că cineva acolo sus mă iubește, pentru că efectiv mă vindecase complet de boala asta. Din momentul în care Mihaela mi-a povestit că Dumnezeu i-a ascultat rugăciunea într-un moment foarte dramatic al vieții ei, am observat la ea schimbare. Inima ei era plină de bucurie, pur și simplu era dorința ei
să știe mai multe despre Dumnezeu, să știe mai multe despre Mântuitorul Iisus Hristos, să știe care este rostul vieții ei pe acest pământ, ce are ea de făcut în continuare în această viață, astfel încât să-i fie plăcută lui Dumnezeu. Descătușată de propriul său trecut, Mihaela s-a pus în slujba celor care, chiar înlănțuiți astăzi, pot afla că mai există o speranță și iertare. Din sala de tribunal, în cămăruța intimă de consiliere, Mihaela aduce zilnic altora o veste bună. Lucrând ca voluntar la clinica Provita, tânăra avocat încearcă și reușește să ofere multor copii șansa de a se bucura de copilărie. Faptul că Mihaela a fost vindecată de Dumnezeu de toate traumele prin care ea a trecut, bineînțeles că este un ajutor foarte mare pentru clientele cu care ea lucrează. Mihaela este printre acele puține voluntare care au pasiune pentru omul de lângă. Și nu-mi pare rău că am trecut prin toate lucrurile astea. Sincer, nu-mi pare rău, pentru că Dumnezeu a avut un plan. Poate că dacă n-aș fi trecut prin toate lucrurile astea, eu nu m-aș fi întors la Dumnezeu. Și poate că Dumnezeu vrea să se folosească de mine, de toate experiențele astea pe care le-am trăit, ca să fiu un ajutor pentru cei din jurul meu, ca să pot să înțeleg mai bine, ca să pot să fiu atât de sensibilă și atât de delicată, cât să-i ascult cu inima.